Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face clătite de quinoa, clătite din doar 2 ingrediente de bază. Opțional putem adăuga și alte ingrediente, acum depinde ce fel de clătite dorim să facem, dulci sau sărate. Eu am făcut clătite sărate de data aceasta. Aceste clătite le putem umple, așa cum am spus, cu umpleturi sărate sau dulci, după preferință. Ingredientele le veți găsi, ca de obicei, jos sub video în descriere, dar le voi aminti și acum. Pentru început vom pune într-un blender cu putere mare o cană de quinoa sau 250 de grame de semințe de quinoa hidratate peste noapte. Le-am hidratat în apă, le-am spălat foarte bine, le-am pus și zeamă de lămâie sau puteți să puneți oțet. Puneți o lingură, 2 de oțet sau zeama de la jumătate de lămâie. Și clătim apoi foarte bine a doua zi, scurgem de apă, clătim foarte bine în mai multe ape, pentru că această quinoa conține niște taninuri care vor da un gust amar dacă noi nu vom clăti foarte bine. Punem quinoa, așa cum am spus, hidratată, spălată foarte bine și scursă de apă în blender, adăugăm puțină sare. Punem după gust și adăugăm aproximativ 200 de ml de apă minerală carbogazoasă, am folosit eu, dar puteți să folosiți și plată, doar că apa minerală carbogazoasă va face ca aceste clătite să fie mai aerate, mai afânate și nu va trebui să folosim praf de copt. Pentru că eu fac clătite sărate, voi pune și puțină drojdie inactivă. Aceasta este opțional. Puteți adăuga pentru culoare puțin turmeric sau puțină pudră de curry sau pudră de usturoi dacă dorim să facem clătitele sărate. Dacă dorim pentru umplături dulci, putem adăuga puțin zahăr brun sau pudră de stevia sau putem pur și simplu să le lăsăm așa cum sunt, doar cu apă și sare. Așa trebuie să arate compoziția. Dacă cumva nu arată așa, va trebui să mai adăugați puțină apă, pentru că la mine e posibil că nu au fost scurse foarte bine semințele. După cum ați văzut, am pus pe foc o tigaie antiaderentă, am pus puțină apă, am stropit-o cu puțină apă și când apa s-a evaporat înseamnă că tigaia s-a încins foarte bine și am pus compoziția așa cum s-a văzut cu polonicul. Puteți să le faceți mai mari, mai mici, după preferință. Tigaia mea este mai mare, de aceea eu am făcut clătitele mai mici. Întoarcem pe partea cealaltă, vedem când se întorc marginile, atunci întoarcem pe partea cealaltă, lăsăm să se coacă și pe partea cealaltă. La fel vom vedea când clătita se rumenește puțin și continuăm cu restul de compoziție până terminăm toate clătitele. O să vă rezulte în jur de 7-8 clătite până la 10 clătite, acum depinde de mărimea tigăii și de mărimea clătitelor pe care le veți face din această compoziție. Așa cum am spus, aceste clătite se pot umple cu umplături sărate sau dulci. Sunt mai rigide atunci când le facem, dar pe măsură ce se răcesc ele devin mai moi. Și ca să le păstrăm să nu se întărească, le acoperim cu o folie alimentară, le păstrăm maxim 3 zile la frigider și putem să le umplem cu ce dorim noi. Eu vă doresc poftă bună! Vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată, vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit, lăsați un comentariu și distribuiți rețetele dacă vă plac.
La revedere! O zi bună!